această ocultă mondială este satanistă. Ea se închină lui Satan. Există temple în această lume ridicate pentru închinarea la Satan. Există o religie satanistă, alta decât cea oficială, făcută de niște pămpăleni care se dau rotunzi. Există o religie luciferiană în care sunt implicați mari lideri ai lumii și practică aceste ritualuri religioase sataniste. Ei încearcă, prin manipulare și minciună, să atragă omenirea spre această închinare la Satan. Sunt folosite metode extrem de perfide pentru ca omenirea să fie prostită, să se îndepărteze de Dumnezeu și, într-un mod inconștient la început și după aia acceptând în mod conștient asta, să se închine unui nou Dumnezeu, altul decât cel adevărat, acestui Dumnezeu fals care este Satan. Procesul ăsta se întâmplă în lume, să știți, este în desfășurare și acest război general, așa de ocultă împotriva omenirii, are ca scop și acest rezultat, dacă ar fi posibil, ca omenirea să fie complet ruptă de credința în Dumnezeu și să fie atrasă spre onorarea unui alt Dumnezeu, da? Satanist. Uitați-vă la toți nenorociștii ăștia ocultiști, cum bagiocoresc ideea de credință, cum bagiocoresc tradițiile sănătoase pe care le au toate popoarele lumii, indiferent de forma în detaliu a credințelor. Ei bagiocoresc la infinit, pentru că vor să te facă să te simți rușinat. Ei, uite, noi, patrioții QAnon, nu ne rușinăm de credința noastră. Noi mergem la luptă cu acest steag în frunte, cu steagul credinței în Dumnezeu și cu forța și puterea care vine de la Dumnezeu și se manifestă prin noi, prin ceea ce facem noi. Arătați-mi în țara asta cine are curajul să-și asume public cu curaj, da? Deci cu hotărâre, un mesaj de credință în Dumnezeu. Arătați-mi o persoană publică de asta, elită, intelectuală și de altă natură, intelectuală o analfabetă. Arătați-mi unul care apără cu putere, cu forță, credința în Dumnezeu, tradiția sănătoasă a acestui neam. Care e acela? Nu este niciunul. Mergeți la talpa țării, să vedeți acolo credință în Dumnezeu, să vedeți dacă îl puteți prosti corupe pe românul adevărat, care are credință. Vedeți dacă puteți să-l întoarceți din drumul lui, să-l amăgiți cu toate prostiile voastre ocultiste, cei care promovați asta, ha?